Care este părerea dumneavoastră legat de aceste modalități pe care guvernul le caută pentru a aduce mai mulți bani la buget și despre posibilitatea de a majora TVA? Cred că știe toată lumea că e nevoie de mai mulți bani decât avem acum la buget. Și atunci anumite măsuri se impun. Mi-au spus cei din conducerea coaliției cam la ce s-au gândit. Unele măsuri mi se par bune, altele cred că mai trebuie puțin discutate, nota bene, fără a încărca cetățeanul. Deci sunt anumite măsuri care pot fi puse în practică fără ca românul de rând să aibă impresia că vine cu bani de acasă pentru buget. Deci nu o creștere a TVA-ului pentru toată lumea. Vom vedea până la urmă care din aceste măsuri rămân în picioare. Promisiunea coaliției a fost că nu crește impozite și taxe.